Salut! Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Să spus dacă e pornit sunetul. Da. Acum să vă învăț cum să faceți mașini de 2000 de cai, de 2000 HP și 3 Nm cu Game Guardian. Hai să începem. O să aleg aici o mașină care vreau să fac de 2000 HP. O să fac pe aceasta care vedeți. Intrăm la tuning. N-a pus decât intrăm pe Game Guardian. Da? Dăm aici. Opa, stați puțin. Game Guardian. Eu car parking. Sectăm aici iconica. Nu. Anulează. Stai puțin. Ce prost este că ne-am selectat. Dăm așa. Scriem aici 2000. Opa. 2017 la mine. 2000. După aia dăm o nouă căutare. Haideți să vedem. Dăm pe float. Stați. Mai întâi la setări. O să vă arăt după setările, da? Cum trebuie să le aveți ca să vă meargă. După aia, ce mai e? Stai să... Deci. Căutăm unul. Apăsăm pe da. Așa, da. Dăm aici la căutare. Căutăm 3000. Dăm o nouă căutare. Așteptăm pe flat, trebuie să aveți. Aici și o să spunem aici 1. Apăsăm da. Dăm X. Selectați ultimul motor. Nu. Și vedeți, s-a dus în 2000 de cai. Acum vreau să vă arăt cum o să aveți setările. Deci, de selectare intervale de memorie, da? Să vezi. Și trebuie să le aveți doar pe ultimele două bifate. Salvare. Și vedeți, mașina de 2000 de cai. Dacă vreți să mai fac niște tutoriale cu niște bug-uri. Eu am fost King Sebi. Ne revedem data viitoare. Bye bye.